apel la liderii partidelor politice de la Chișinău să preia mesajul nostru și să o susțină în dezbaterile publice în favoarea democrației, statului de drept și integrării în structurile politice și de apărare euroatlantice. Aflându-ne în spațiul Uniunii Europene, ne adresăm Comisiei Europene să sprijine demersurile tinerilor din Basarabia, mesajul pentru un stat de drept și alegeri libere din Piața Marii Adunării Naționale de Chișinău, eforturile și aspirațiile noastre legitime pentru libertate și democrație. Cerem tuturor actorilor politici să acționeze și să ne sprijine pentru refacerea spațiului cultural, spiritual și etnic românesc și european. De asemenea, menționăm că mandatăm avocați din Uniunea Europeană pentru a ne susține și reprezenta demersurile noastre legitime. Acesta este memorandumul care va fi prezentat mâine tuturor organismelor internaționale. Mulțumesc! De ieri până azi am stat și nu stăm degeaba până frații noștri de peste Prut nu o să fie eliberați și până alegerile din Basarabia nu o să fie repetate și până ce Moldova nu o să urmeze calea europeană, calea românească. De ieri până azi am făcut un apel către Traian Băsescu, președintele tuturor românilor. Vom da citirea acestui apel cu rugămintea către Traian Băsescu, președintele tuturor românilor, să ia apărarea tuturor românilor din România și din Basarabia, iar marți, în alocuțiunea pe care o va avea în fața camerelor reunite ale Parlamentului României, să facă ceea ce noi aici în piața Universității cerem, să ia apărarea tuturor românilor. Noi am făcut apelul ăsta în numele Comitetului ad hoc. Îl va citi Corina, este mai mult o doleanță, o scrisoare cu doleanțele noastre realizabile. Dar, repet, a 10-a oară, cred, Traian Băsescu, la fel cum au fost regii României, este acum președintele tuturor românilor. Bună seara, București! Am să dau citire apelului nostru către administrația prezidențială și către președintele Traian Băsescu. Domnule președinte, evenimentele petrecute în ultimele săptămâni în Republica Moldova sunt de natură să ne îngrijoreze, atât ca români, cât și ca cetățenii Europei. Aspirația către libertate a locuitorilor Basarabiei a fost îngrădită, folosindu-se pentru aceasta toate mijloacele tradiționale ale unui regim dictatorial. Într-o epocă caracterizată, mai mult decât oricare alta, prin libera circulație a persoanei și a informației, autoritățile comuniste de la Chișinău au decis să îngrădească sau chiar să le elimine cu desăvârșire pe ambele. Cetățenii moldoveni sau români, cărora li s-a refuzat, fără niciun fel de justificare legală, accesul în țară, expulzările nejustificate, rețineri abuzive, declararea unor oficiali români persoane non grata, precum și o veritabilă cenzură impusă mass media, reprezintă fiecare în parte abuzuri, dar în același timp probe în acuzarea regimului ce și asumă continuitatea unui sistem politic criminal. Încercările oficialilor comuniști de a atrage România într-un scandal internațional se constituie într-o banală
manevră de inspirație sovietică. Dacă foarte mulți manifestanți au fluturat drapelul României și al Uniunii Europene, aceasta nu se constituie într-o dovadă a amestecului străin în treburile interne ale Moldovei, ci, dimpotrivă, vine să demonstreze atașamentul tinerilor basarabeni la valorile românești și europene. Având în vedere cele menționate mai sus, vă rugăm să dispuneți luarea măsurilor necesare pentru 1. Oferirea unui răspuns ferm acuzațiilor aberante pe care oficialii comuniști le-au adus statului și poporului român. 2. Implicarea activă a autorităților competente în vederea garantării dreptului la libera circulație a cetățenilor români care doresc să călătorească la est de Prut. 3. Apărarea drepturilor persoanelor cu dublă cetățenie, moldovenească și română, reținute abuziv în ultimele zile la Chișinău. 4. Apărarea drepturilor jurnaliștilor români, reținuți abuziv în ultimele zile la Chișinău și împiedicați să-și exercite meserie. 5. Informarea cancelarilor occidentale prin canalele diplomatice specifice cu privire la realitățile culturalo-etnice și istorice ce caracterizează teritoriul dintre Prut și Nistru. Și ultimul punct, sprijinirea activă a luptei românilor basarabeni pentru păstrarea identității naționale. Corina